Ziua de 14 noiembrie 1878 are o importanță deosebită în istoria României, în special a Dobrogei. Conform prevederilor Tratatului de Pace de la Berlin din iulie 1878, Dobrogea, incluzând delta Dunării și insula Șerpilor, revine României, după retragerea autorităților militare ruse ce se aflau la acea dată în provincie. Domnitorul Carol I, la 14 noiembrie, dădea următoarea proclamație către dobrogeni. Locuitorii de orice naționalitate și religie Dobrogea, vechea posesiune a lui Mircea cel Bătrân, de astăzi face parte din România. Noi de acum, atârnați de un stat unde nu voința arbitrară, ci numai legea dezbătută și încuvințată de națiune hotărăște și o cârmuiește. Cele mai sfinte și mai scumpe bunuri ale omenirii, viața, onoarea și proprietatea sunt puse sub scutul unei Constituții pe care ne râvnesc multe țări străine. Religiunea voastră, familia voastră, pragul casei voastre vor fi apărate de religie, de legile noastre și nimeni nu le va putea lovi fără a-și primi legitimă pedeapsă. Armata română, care intră în Dobrogea, nu are altă chemare decât a menține ordinea și model de disciplină, de a ocroti pașnica voastră viețuire. Salutați, dar cu iubire, drapelul român, care va fi pentru voi drapelul libertății, drapelul dreptății și al păcii. În curând, provincia voastră pe cale constituțională va primi o organizație definitivă, care va ține seama de trebuințele și moravurile voastre, care va așeza pe temelii statornicite poziția voastră cetățenească. Iubiți țara, la a cărui soartă este lipită de acum și soarta voastră.